Bă, vreau să vă întreb ceva. Voi câți parteneri ați avut înainte de căsătorie? Că băiatul ăsta care urmează, pe mine m-a cam pus pe gânduri. Tu ar trebui până să te căsătorești să ai cel puțin, din punctul meu de vedere sexual, peste 500 de parteneri diferiți. Și el altul tot la fel. Bă, după 500 poți să tragi o linie să faci o medie, să vezi cam ce îți place, cum îți place, cât îți place. Acum eu nu știu dacă să râd sau să mă îngrijorez, însă la 500 de parteneri, cred că tu faci recensământul sau ceva. Nu, în niciun caz nu cauți sufletul pereche. Faci un studiu de piață, cred. Adică nu, tu nu ești în căutarea potrivirii. Ești așa ești un fel de corporație. Cred că asta e. Și în afară de asta, cred că la 500 de parteneri o să începi să cunoști programul tuturor clinicilor medicale pentru analize. Nu știu de ce am impresia asta. Bă, dar mulți stâmpiți pe TikTok-ul ăsta, bă, n-am văzut așa ceva. Mulți stâmpiți.